Magda Isanoș, cântecul de șertăciuni. Îmi risipesc ca o miliardară comoara mea de zâmbete și versuri și în toate aflu proaspete înțelesuri cum află flori o zi de primăvară. Asemenea, fărâmelor de stele în august eu alunec către moarte, de care numai clipa mă desparte și scrumâi taina strălucirii mele. De la un loc cu pulberea și iarba, am legănat sub soare câte un vis și tânără și mândră l-am și scris ca vremea să-și împiedice în el graba. Eu voi trăi puțin, însă prea mult, când cuget, cât culesam din durere și adesea îmi par și mie că-s părere și nu mă cred, cu toate că mă ascult. M-am copt asemeni spicelor și aștept să vie săcerișul și să cad într-un hambar de scândură de brad în care stai cu mâinile pe piept. Și iată, de nimic rău nu-mi pare la gândul că mă apropii de acel ceas, ca de iubirea câtă mi-a rămas necheltuită în suflet și de soare.